Să-l rămâne, ne uităm la un video de-al lui Max Infinite Finance Redis. Și acum, cred că un an sau câteva luni. Salut, bine v-am la un nou joc pe canal, sunt niște Five Nights at Freddy's 2 și știți voi, am jucat pe primul joc, am încercat să-l termin, dar n-am reușit că mă tot prindeau ăștia. Dar a fost lansat Five Nights at Freddy's 2 pe Steam, ceea ce mă surprinde că, adică nu mă așteptam să fie lansat așa de rapid, dar nu mă deranjează, l-am luat și hai să începem cu prima noapte. Grand Rio. Eu pe Max îl știu de când primul lui episod din GTA 5. Opening. Și se redeschide pizzeria asta. Hai să vedem. Ora 12, prima noapte. Bun. Da, nu avem ui. Ferește, deci la asta nu mă așteptam. Holy shit. Deci nu-mi place melodia aia deloc. Holy shit. E super creepy. Ce faci acolo? Te văd. Ok, am mai plecat încă unul. Holy shit. Oh, Doamne. Ce-a fost aia? What? Ce-a fost aia? Uite, Holy shit. m-ați speriat. Oh, Doamne. Care m-ați speriat? Max. Ce-a fost aia? What? Ce-a fost aia? Nu se poate. Nu, îi dau din nou new game. Doamne ferește, deci la asta nu mă așteptam. Doamne. Da, au apărut din Și mai și tu față. vezi aici în cameră, Direct a apărut Mimo. toate lumile stinse. Oh. Press and hold control to... Ok. Să dăm mute call că nu avem nevoie de el. L-am auzit deja odată, știu despre ce e vorba. Bun, ăștia o să înceapă să se mișcă. Deci, asta seamănă cu Chica, ăsta parcă e Freddy și ăsta, da, sunt niște versiuni mai noi, updatate a lor vechi, dar nu înțeleg ce a fost chestia aia care mi-a sărit acum în față, că pe ăla nu l-am văzut. Posibil să fie... Doar ne uităm, nu-i fără video mai sau era și ceva. Foxy. Posibil să fie Foxy sau noua versiune a lui Foxy. Sunt atâtea lucruri pe care nu le știu despre jocul ăsta, abia aștept să le descoper. Să-mi place că la celălalt deja știam toate chestiile și eram pregătit pentru toate. Nu mai aveam la ce să mă sperii, dar la ăsta, holy shit. O să fac. E chestia asta. Și pot să aprind lumina peste tot. Ok, deci chestia aia. M-am speriat de masca mea. Poți să folosești lanterna peste tot. Oh shit, ia uitați-vă la aia. Ăla e la vechi, îl vedeți? Unul din ei a plecat. Unde era? Și am impresia că lanterna aia e separată. Holy shit, ăla e Foxy, cred. Și că dacă n-a E bateria. Am flashlight și la atât. Nu am baterie în afară de aia. Și pot să folosesc asta în principiu cât de mult vreau. Și e super creepy. Ok, ăla e la vechi. Vezi că... Unde e ăla? Uite-l. Balloons. Da, e foarte happy el, dar mi-a sărit în față. Asta era. Nu știu. Dar nici nu mai vreau. Da, am înțeles acum mecanica jocului. Nu mai ai baterie la celălalt, ai baterie doar la flashlight. Interesant cum au schimbat chestia asta. Și într-un fel cred că e mai bine așa. Unul din ei a plecat, unde e? E prea liniște aici, nu-mi place.
ăla. De ce îmi clipește chestia aia? Nu, what? Ce se întâmplă? De ce face așa? De ce clipește? Wind up music box. Click and hold. Ah, trebuie să faci chestia asta când îți apare. Ok. Să ai melodia aia pornită, că dacă nu știu ce se întâmplă. Ah, uite-l pe ăsta. Ah, te distrezi tu acolo, știu. Dacă e țara cum Foxy. Dacă e țara cum Foxy, o sar Trebuie să ai asta sus. super constant, cred. Ok, a plecat încă unul. Nu mai avem foarte multă baterie. Dacă stau cu masca asta așa, Sar. faza e că doar prin venturile alea și prin față poate să-mi vină. Ce faci, mă, tu acolo? Crezi că nu te-am văzut? Ai nou abonat? Ok, unul e acolo. Pe canalul vechi Băgăm Diblo. music box-ul. Dar pe ăsta am una. Să las de Diblo Tu pe ești bună. acolo. Faza că nu știu cum Ce e la ăsta. Diblo? Uite-l pe Freddy. E în drum. Ok. Ora 4. Nu știu dacă nu cred că mi-am folosit energia destul de bine. Da. Ce tot vă uitați, mă, la camere? Freddy e acolo. Îmi place că nu trebuie să mai apeși de 2 ori pe lumină. Shit. Oh, nu. Oh, shit. Sar. Eu sunt a vostru. Pe bune. O să rămân așa? A? Pleacă, mă. Trebuie să dai așa cu lumina în față. Nu știu cum se folosește chestia asta încă. Shit. Și îmi clipește chestia aia, nu cred clipim. Bine. Shit. Pleacă, mă. Lasă-mă în pace. Nu, ce se întâmplă? Sunt de-al tău. Promit. Ce tare. Am scăpat? Nu. Freddy e exact aici. Shit. Nu știu cât de mult. Nu se ierte inima din piept. Nu mai pot să stau cu asta. Nu, de ce? Nici vomit. Asta e ca un simplu live de oră. Nu mai scrie decât primul. Ok, Fiecare... episod. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like. Și ne auzim în următorul. Pa, pa. Sau și mie Maxi la un nou episod din Five Nights at Freddy's. Și mie un pic frică. Sunt pregătit pentru Mergem în undeva. jumpscare. Fac mai puțin. Ce voi ai? Ești, n-am plecat încă de aici, am impresia că a plecat unul, dar nu e niciunul plecat. E fain că acum poți să stai pe cameră cât vrei, să te uiți așa. Deci cred că a plecat. Doamne! Uitați-vă voi un pic acolo că sar... Ai! Uitați-vă voi. În momentan suntem în regulă. Nu uităm. Mi-e frică. Sper să nu fie probleme. Doamne! Că mai avem o grămadă. Da, nu s-au mișcat încă. Gata.
uităm. Liniște și pace. În liniște și pace. Ăsta e fain. L-am văzut pe tot, da. Salutați-vă un nou joc pe canal, Zonete Layers of Fear și e chiar nou pentru că l-am făcut acum 5 luni pe canal, dacă mai țineți minte. Yourself? Leave that thing alone. It's not going anywhere. Da. Și nevasta lui cânta și la pian, cânta la mai multe instrumente și el era pictor. Trebuie să învârt ăsta așa. Cati. Să pun acolo. Trebuie să iau ăsta. Ții minte faza, se topește patul. Și totul practic se topește. Pentru că arde practic, vezi cum arăta camera arsă. Oh my god. Needed a jar and a plastic tubing. I siphoned the gas and water. I knew how it was done. I stuck the tube in a vein, sucked on it, Și-a băgat filled my mouth. Și-a băgat-o în venă In the jar, and it just kept coming. și-a luat sânge. Taste of copper haunted me the entire night. Why didn't I think of a syringe? Deci el a vrut să picteze cu propriul lui sânge. What the fuck? Să mai dau o dată? Sau? Pe ușă nu mai pot să ies. O să dau din nou. Cred că are de-a face cu chestia asta. Hai să mărește viteza la chestia și te scăzești punctul exact. Cred. Schimbă. Și ca un tocat să vă plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și să ne vedem data viitoare. Pa!